Leadership-ul educațional nu e doar despre a conduce, ci despre a inspira și a crea schimbare reală în școli. Dacă ești profesor, elev sau faci parte din conducerea unei instituții, știi cât de important este să ai un lider autentic alături. Primul lucru la care mă gândesc când spun lider educațional este integritatea. Un lider adevărat, fie el director sau profesor coordonator, respectă promisiunile, își asumă greșelile și dă dovadă de corectitudine. Dar, la fel de importantă este empatia, abilitatea de a asculta nevoile elevilor și ale colegilor, de a le înțelege provocările și de a-i susține. Un exemplu simplu, gândiți-vă la un director care își deschide biroul către profesori și elevi. Îi ascultă pe toți, îi încurajează să vină cu idei noi și chiar implementează unele dintre ele. Asta înseamnă leadership participativ. Haideți să vorbim despre stiluri de leadership. Primul stil ar fi cel democratic sau participativ. Aici, deciziile se iau împreună. Profesorii și elevii, de exemplu, sunt consultați atunci când se stabilesc regulile sau când se organizează un eveniment. Acest stil crește motivația și responsabilitatea tuturor. Pe de altă parte, avem leadership-ul autoritar. Directorul sau profesorul ia decizii rapide, fără prea multe consultări. Deși sună restrictiv, poate fi util în situații de criză, când e nevoie de acțiune imediată, de exemplu, când trebuie gestionată o urgență în școală. Un alt stil este leadership-ul transformativ, preferatul meu. Acest lider inspiră, motivează și îi provoacă pe ceilalți să fie mai buni. Un profesor care își provoacă elevii să gândească creativ, care îi implică în proiecte și îi ajută să vadă sensul în ceea ce învață, e un lider transformativ. Nu pot să nu menționez și leadership-ul laissez-faire. Aici, liderul oferă libertate totală colegilor sau elevilor să-și organizeze activitatea. Funcționează atunci când ai o echipă foarte responsabilă, care nu are nevoie de supervizare constantă. Indiferent de stilul adoptat, un lider educațional influențează pozitiv întreaga comunitate școlară. Vă invit să reflectați ce stil vi se potrivește cel mai bine și ce calitate considerați esențială pentru un lider în educație. Leadership-ul adevărat începe cu dorința de a crește împreună. Fii liderul de care școala ta are nevoie.